Bună seara! E ora 17, suntem la granița dintre zi și seară. Asta ca să folosesc un cuvânt pe care îl vom mai auzi în parcursul discuției noastre. Granița. Vorbim astăzi despre granițele interioare și exterioare ale scriitorului aflat între culturi și limbi diferite. Sunt foarte fericită că întâlnirea noastră are loc astăzi, o zi importantă, specială din mai multe puncte de vedere. Firește, ne gândim astăzi la Mihai Eminescu și iartă-mă, te rog, pentru această indiscreție. Este și ziua de naștere a invitatei noastre. Așa că... spunem la mulți ani și să aplaudăm. Bun venit, îi zicem și la mulți ani. Suntem aici să vorbim așadar pe limba noastră într-un loc care mi se pare că nu ar fi mai potrivit decât Muzeul Național al Literaturii Române. Un loc care, vorba lui Orhan Pamuk, transformă timpul în spațiu. Mi-ar plăcea să ne gândim ca la un spațiu atât de încăpător cât să cuprindă toată literatura, un spațiu care să aducă împreună și să elimine distanțele dintre America, invitată noastră vine din Statele Unite ale Americii, Asia, m-a ascultat ceva mai târziu prin Zoom pe Raluca Noc din Japonia, Europa, iată partea masculină a acestui triumvirat, să zicem, bașnicul apărător al cetății europene, Ovidiu și Monca. Și eu aș fi cea al patrulea punct cardinal. Nesituat undeva. Da, nesituat undeva la Muzeul Național al Literaturii Române, după cum ziceam. Așadar, bine ați venit. Vă mulțumesc tuturor pentru prezență. Aș începe cu invitata noastră de peste ocean, cu Maia Levantini, care știm este destul de parcimonioasă în privința datelor personale. Câte ceva am mai aflat eu de la ea cu ocazia interviului pe care a avut amabilitatea să mi-l acorde și pe care Ovidiu și Monca a avut bunăvoința să-l găzduiască în revista pe care o pilotează, Timpul. Cine nu știe, Maia Levantini s-a născut în București, a absolvit Facultatea de Medicină și Farmacie Carol Davila și de mai bine de 20 de ani locuiește în Statele Unite ale Americii, fiind profesoară de psihiatrie și de neuroștiințe. Scrie literatură în limba română. A debutat în 2017 cu romanul cu titlu provizoriu, al cărui subtitlu, romanul inițiat un melancolic România-America-România, indică un conținut autobiografic, autoficțional. Așa ca o paranteză o să spun înainte de toate că la Maia Levantini experiența de viață se îngână și își răspunde cu experiența de lectură. Este un roman cu o valoare, zic eu, în primul rând documentară, pentru că e o radiografie excelentă asupra primului val de migranți români, o radiografie asupra societății românești și americane a anilor 90 și debutul atrage atenția asupra unei autoare care vine în literatura română cu o forță și o dezinvoltură rar întâlnite. Remarcantă mi se pare la Maia Levantini voluptatea ironiei și autoironiei, felul în care își construiește firul, conținutul epic de o substanță foarte pură și foarte densă, în ciuda variatelor planuri temporale și spațiale, știința frazării și a inserării detaliului relevant, este un roman care atrage atenția și prin polemica implicită pe care
o adresează unui anumit fel de a scrie un soi de literatură demnă de cântare a României, cum spunea într-un interviu, sau unui anumit fel de a recepta literatura înalt, referențioasă, mai ales când alege un dialog cu cititorul său, se apropie în ciuda distanței, iată, de cititorul său și îl face complice. Iar dacă primul roman e direct conectat la elementul de viață concretă, spuneam că e autoficțional, celălalt roman e conectat mai cu seamă la experiența imaginară și memorială, aș spune, eroina principală descinde din secolul 21 în perioade importante ale istoriei noastre, în anul 1938, marcat de asasinarea lui Zelea Codreanu, în anii celui de-al doilea război mondial și anii 1960-1980, ani comuniști, încercând să-și rezolve criza identitară iscată odată cu moartea părinților lor, refugiindu-se într-un spațiu imaginativ. Maiare Fantini păstrează temele enunțate în primul volum, istoria mare și istoria mică, istoriile personale, spațiul, identitatea, iar literarul devine un subiect în sine. Așa că mi se pare foarte interesant în cel de-al doilea roman, Cine te uite, publicat în 2021 la editura Dracu Sarte, pe care l-avem aici, că face un soi de joc al paralelismului identitar. Identitatea ficțională și identitatea reală sunt puse una lângă alta și avem personaje care se numesc Borges, se numesc Mariana Marin, se numesc Saramago și mulți alții, și aș începe de aici, din această jonglerie identitară, aș începe prima întrebare a mea, și anume, de ce un pseudonim care să trimită direct la Orient, la Levant, cât de importantă ar fi geografia, cât ar defini scritura ta? Bună dimineața! Vă mulțumesc frumos că ați venit. Și răspunsul cel mai simplu e foarte complicat. Așa cum știm mai toți geografia, ca să-l parafrazez și eu pe Freud, cu orice psihiatru care să respecte, așa cum biologia e destin, geografia este super destin. Și Levantul nu este numai Orient, cochetăm des cu aere levantine, mai ales în, cel puțin în fostul regat. Și mai mult pentru mine a fost important să-mi păstrez cele două identități, că tot vorbim de identități, să-mi păstrez identitatea profesională, care ea însăși necesită bariere, asta e parte din profesie, dar să o păstrez separată de cea de scriitor. Primul nume, deci numele mic a venit foarte repede, e o poveste legată de ce se ocupă părinții noștri când le apar copiii. Tatăl meu s-a hotărât să bea de fericire și să-și întrebe colegii ce nume să-i dea fiicei lui. Mama vrea să-mi spună Maria sau Maia. Și bineînțeles, până la urmă a ieșit cum a vrut el. Am avut după aceea nesfârșite discuții cât de bine e să ai numele unui personaj care e junghiat în actul 4 al unei opere. Dar de aici vine Maia, iar Levantini este, cum spuneam,
este o făcătură care aduce, mă aduce de unde vin, mă întoarce și care se potrivește și oareși cu muzica. Altfel, dădeam așa. Iată că am aici. Ștangard. Am aici un... am deschis din cartea cu titlu provizoriu și scrie așa: geografia e destin, cot la cot cu biologia, dar în zilele astea înțelegeam foarte puțin din America. Transplantasem istoria noastră în capul lor și apoi îmi bănuiam că sunt ori tolomaci, ori nebuni. Aveam multe de învățat. Asta pornind de la observația ta legată de geografia ca destin. Da, spuneam la început că există un cert conținut autoficțional, pentru că eroina din acest roman pleacă de la medic psihiatru, nu pleacă de la clinica APACA și trece prin Franța și apoi emigrează în Statele Unite ale Americii, unde este nevoită să-și reia rezidențiatul și să se adapteze noilor cerințe, noilor obiceiuri ale lumii noi. De fapt, romanul așa se configurează, nu? Din impactul dintre cele două lumi, din America și România, din reacțiile acestei tinere la noile cerințe. Proust spunea că o călătorie e de fapt, adevărata călătorie este schimbarea privirii. Și mă uitam, răspoind acum a doua oară cartea, sau poate n-am mai răspoit-o între timp, sunt la tine, privirile sunt, ai o privire dublă a paralelismului. Că sunt chiar și grafic, e marcat în roman, România este așa, America este așa. Iată, o să... Două săptămâni mai târziu, internatul s-a terminat. La câte medicină învățasem în astea 6 luni, puteam să-l resuscităm și pe Iisus Hristos. De când ajunsesem în America, era un dute vino continuu în capul meu. Oamenii se poartă aici așa. În România făceau altfel. Aici toți citesc în penis sunt mândri de asta. În România ne rușinam unul pe altul dacă scăpasem vreun autor din galonul clasic. Șoferii conduc aici cu încetinitorul, dar nu mai puneți pe autostradă când pare că îi pișcă deodată urechea. Deci tot soiul de paralelisme. Cât a contat plecarea ta din acest spațiu? Cât ți-a schimbat privirea și cât... a însemnat în formarea ta ca scriitoare? În fiecare zi mă bucur că am plecat. Și în fiecare zi îmi dau cu pumn din cap că am plecat. Și dacă nu plecam, n-aveam unde să mă întorc. Așa că sună foarte aproape sibilinic, dar literalmente și până la urmă din sibilinic devine un truism. Plecarea mi-a dat ocazia să am o mult mai sănătoasă perspectivă a ce am lăsat în urmă. Și pe urmă, de fiecare dată când am venit în țară, am distanțarea de America m-a lăsat, m-a relaxat puțin în privința încrâncenării pe care, cel puțin în primii ani, o aveam acolo. Deci, nu știu, evident, pot să fac pe baba omida, să spun cum ar fi fost traseul meu profesional sau traseul meu literar, dacă stăteam în țară. Ce contează? Nu contează. Aș fi scris alte cărți, deci scris aș fi scris oricum. Aș fi scris alte cărți, poate că aș fi fost mult mai, spunem, așa colapsată în mine și în lumea de aici. Și așa cel puțin stă, e un curent. Geamurile sunt deschise și pe o parte și pe alta și se aerisește camera. Și pot să... din fericire... pot să mă mișc ușor între cele două luni încă. Sau așa mi se pare mie și am prieteni buni care sper să-mi spună când mișcarea asta devine ori super agitată, ori complet dusă de pe... Da, mă gândesc acum că până la urmă literatura toată e o mare călătorie
Și acum ești între nostalgia de a reveni acasă și nostalgia de a pleca, ca un Ulise ce... Nu e neapărat nostalgie. E mai mult curiozitate, uimire. Titlul a fost oareși cum și o găselniță comercială. Un psihiatru melancolic, uite-te că și ăștia sunt, știi, ca dentiștii fără dinți, cred că spuneam în carte. Sunt nesfârșite bancurile despre psihiatrii și psihologii care n-au toate țiglele pe casă. Da, dar nu este... nu e dor și jale, în niciun caz, nu. Nu, contra, este, este mai mult o... Mă simt ca și cum joc șotronul și la un moment dat am ajuns pe cealaltă parte a lumii. Și pe urmă ne întoarcem și... Așa este, toată scriitura ta e despovărată de edulcorări și de sentimentalisme, ba din contră, mergi pe observații foarte tăioase, aș zice, și foarte pertinente. Dar cum ai definit tu călătoria? Care din ele? Care călătorie? Ai care? Câte feluri sunt? Sunt multe feluri de călătorie, evident. Stă o călătorie profesională și aia e cea mai simplu. Când mă așez în... Haideți să vă spun cum a fost când am plecat din România, am refăcut rezidența. Acea carte mă și gândeam, nu este despre mine, putea să fie, să folosească scheletul narrativ al oricărui doctor care a plecat din România și a fost, din păcate, un val enorm. Puteam să iau oricare din destinele alea și să scot o carte din asta. Nu cred că asta este esențial. Deci călătoria profesională este foarte... este ușor de povestit și e ușor de asumat ca identitate. Călătoria scriitorului, cred că e încă destul la început, am trac, na, te vorbesc așa mai se... Se uită la mine, dar de ce ai trac? Așa. Și încă am... Încă nu știu bine, nu înțeleg încă bine lumea literară în care vreau să mă așez. Este o noutate. Ca urmare, e mai excitantă toată chestia. În lumea profesională nu mai vin multe surprize în ce privește formarea mea. Vin altfel de challenges, provocări. Și apoi sunt alte călătorii mai serioase, care sunt, poate nu sunt obiectul acestei discuții, legate de cum se împlinește cineva, meniri, destine, identități, aranjamente în emoții, disonanțe între emoții și cogniții și tot așa. Încep să vorbesc ca un psihiatru. Haideți să vorbim despre literatură. Ca o mare călătorie, ziceam. Oricum, observ că în romanele tale, o să mă stau și eu jos, deși am încercat să mă ridic, dar să... nu există granițe de timp și de spațiu, toate sunt într-un prezent continuu. E interesant așa că tu, de la o așa mare distanță, scriind în limba română, înțeleg că pentru lucrările de la facultate lucrezi în engleză. Deci, de la distanță, elimini de fapt tot spațiul în literatura ta. Ceea ce face și, o să te las un pic să respiri, ceea ce face și Raluca Nochi, cealaltă invitată a noastră, pe care o să ascultăm video prin Zoom, pentru că, spuneam, este în Japonia. Raluca Nochi este antropologă și scriitoare. Iată că destinele se intersectează.
Și am observat și la ea aceeași libertate a scrisului. Haideți să o ascultăm. Vă mulțumesc tare mult că ați acceptat invitația noastră de a vorbi despre rămânele Maile Mandrini, pe care o văd pentru dumneavoastră ca să readaptez o formulă celebră, un soi de masablat master. Am înțeles că un rol important în descoperirea Maile Mandrini a avut și publicarea interviului meu din revista Timpul. Cum v-ați întâlnit mai exact cu literatura Maile Mandrini? Mi-am adus aminte că schimbaseră niște mesaje și i-am scris imediat că mi-am dat foarte interviu, m-am investit într-o grămadă de chestii numai din interviu și cu atât mai mult am devenit curioasă despre literatura ei. Și noi fiind pe două continente diferite care nu sunt Europa, niciunul dintre ele, adică el locuiește în Statele Unite, în Japonia, mă rog, Asia și America, de Nord, și mi-a trimis totuși cartea nu apărută și m-a uluit pur și simplu, adică m-a lăsat fără cuvinte, dar revenind înainte să spun de carte, revenind la interviu și apropo de cum m-a asamblat de masă, încă din interviu, nu știu, am făcut și o listă pentru că mi-aduc aminte exact, era parcă aveam un soi de listă și bifan. Spune ea la un moment dat că știința e în engleză, literatura în română. Mă regăsesc în totalitate. Și ea încercat să scrie literatura în engleză și se părea mult prea fragilă. De asta am inventat și eu primul meu roman. Jumătatea a fost scris în engleză până am trecut în limba română. Se simte și o citesc un școlar în viața literaturii române contemporane, la fel și eu, mi se pare că am aterizat într-o lume în 2018 pe care încă o învăț și e foarte greu de la distanță să înțelegi lumea asta, ne făcând fizic foarte nea, adică bun, ne întâlnim cum se vede și aici, ne întâlnim online, nu mai e o problemă, însă totuși nu sunt fizic acolo. Pe urmă, fiecare a publicat câte două romane și ea spune că își simte romanele ca pe doi copii diferiți în care se găsesc destul la amprente comune. Exact așa știu și am folosit sintagma asta copii, că am simțit cărțile astea ca pe niște copii pe care le-am trimis în lume și la fel, le condiții foarte diferite. Pe urmă, personajul din al doilea roman pe care am ajuns într-un final să citesc pe asta iarnă, Eliza, este ușor pe spectru autist, sau mă rog, cel puțin lumea este lumea autistă, la fel este și pe... Și aș putea, nu știu, am putea să mai aici o jumătate oră, să vorbim numai despre asta, despre această întâlnire incredibilă. Suntem amândouă plecate din România de plus minus 20 de ani, cu parcurs, trasee foarte diferite, lucrăm în alte discipline, ca să zic așa, ea este neuroscientist, neuroștiințist, nu știu cum să-i spun, psihiatru, eu sunt antropolog, dar sunt extraordinar de multe puncte comune și cred că evident că și din punctul de vedere m-a uluit literatura ei, dar nu numai de cauza asta, dar în principal, nu știu, mi se pare așa că m-am regăsit, adică mă simt foarte susținută și solidară cu foarte multe autoare din România, dar aici deja vă vădea ceva, e vorba ceva care chiar mă înțelege parcursul și la rândul meu pot să înțeleg și de unde nevoia să le scrie în română, de a face referire la România și literatura ei și de a completa cu experiențele ulterioare. Deci da, mi se pare onorant expresia masă, masă-mblandă. Mie mi se pare foarte interesant că am regăsit în ambele cazuri, și în literatura scrisă de tine și în cea mai relevantă, o decomplexare totală. Și mi se pare că există, că acum mă leg un pic și de tema discuției noastre a granițelor. Mi se pare că se face tot ce graniță. Efectiv, în scris nu există graniță pentru voi. Sunteți atât de libere și de curajoase. Îmi place foarte mult cuvântul pe care l-a ales ea, că sunt școlari, școlărițe în lumea literară românească, fără și avem efectiv o libertate și o naivitate a unui școlar în sensul ăsta de necunoaștere și atunci orice e posibil, dar și o dorință așa de agrafoare și cred că asta împreună dă efectul ăsta de spargere de graniță. Dar apropo de granițe, mi se pare, și acum probabil că o să
mă întorc puțin pentru că am citit i-am citit cărțile în ordine invers, am ajuns și la primul ei roman din 2017 cu titlul Provizoriu. Și acolo am regăsit pentru mine, ca antropolog și cu preocupare predilectă spre migrație, am găsit o relație absolut incredibilă a primei migrații din anii 90, care este și nu este reprezentată. Adică, cred că uităm cât de grei au fost anii aia și cât de greu s-a plecat. Începând de pe... Eu am ajuns să plec mai târziu undeva, prin 2002, mă rog, așa, pe termen lung, și deja nu vreau să stăteau altfel, România urmă să intre în Europeană, eram primiți altfel, însă experiențele pe care le reproduce ea sunt precedă zona asta de migrație mai ușoară, ca să zic așa, și cred că din punctul de vedere, lucrul despre care vorbiți cu spațiile granițelor, mi se pare la ea încă și mai evident, și mai preponderent, adică pentru că experiențele alea sunt e o nebunie, adică e o aventură redată în literatură și cred că de acolo și ușurința asta poate face un zigzag în al doilea roman, între un zigzag continuu între prezent și istorie, adică efect, nu mai vorbim mai de granițe geografice, un om care pleacă din România în Franța și în Statele Unite. Și bineînțeles că pe traseul ăsta îi se întâmplă grămadă de lucruri și pe care poate să le folosească, dar vorbim despre spațiul unor granițe temporale, care mi se pare extraordinar realizat. Un du-te vino din ăsta între istoria României pe parcursul aproape unui secol și prezent, dar prezentul care nu e neapărat în România, poate să fie oriunde, adică... Și cred, adică pentru mine, cred că se trage cumva și de acolo, de la radiografia asta incredibilă a migrației din anii 90, care pe mine m-a lăsat multă de mine și de admirație. Chiar apreciez maxim munca ei din punctul de vedere. Da, este și o mărturie istorică acolo, așa este. Dar cât de important ar fi pentru scrisul dumneavoastră schimbul ăsta de substanță între lume? Cred că e un dialog până la urmă care cumva face să coaguleze într-un anumit fel scrisul. Da, este vital și asta spuneam, că mă simt foarte bine înconjurată și în contact cu literatura română contemporană și cu foarte, în principal, cu scriitoare, dar și cu scriitori, și că mă gândeam la viziunea asta oarecum din sfera medicală a mai, adică când mă gândesc la al doilea roman, bineînțeles că prima referință care a venit instant a fost complezența al Simonei Sora, exact contopirea asta dintr-o lume unde se vede că cunoște extraordinar de bine lumea medicală, dar și accesul pe care îl ai la psihologia oamenilor via această lume, și m-am mai gândit la Florin Chirculescu, care face treaba asta, Răzvan Petrescu, inclusiv la Lucia Lupe, care este o scriitoare foarte tânără, mă rog, încă n-a publicat foarte mult, adică zona asta, literatura asta de lume medicală, oricum mi se pare extraordinară și fascinantă. Și sunt toți autori pe care îi apreciez și cu care mă simt cumva în contact. În schimb, ceea ce se întâmplă cu Maia mi se pare vital pentru mine, nu știu cum e pentru ea, pentru că în sfârșit am găsit, chiar am găsit un partener de dialog care cu care împărtășesc numai un fel de viziune literară, dacă pot să-i spun așa, ci pur și simplu un parcurs, și asta e foarte rar și e extraordinar de valoros pentru mine. Și împărtășim, între timp am și vorbit de câteva ori, împărtășim și alte lucruri mult mai bizare, niște coincidente care pur și simplu ne-au uimit pe amândouă. Și de asta, pentru mine e o întâlnire remarcabilă și cu literatura ei și cu ea, și am început, nu știu, să fac un soi de militantism, dacă o să-i zic așa, să o recomand altor scritoare, pentru că mi se pare de drept că astfel de cărți ar putea trece pe sub radar, se poate întâmpla, știm cum e. Ziua de azi, lumea citește repede, lucrurile se întâmplă rapid și n-aș vrea sub nicio formă să nu mai bocaze și alte, mai ales alte colegi cititoare, scritoare, dar bineînțeles și cititori, să treacă prin experiența asta. Da, pentru mine literatura e vitală și întâlnirea cu ea. Mi-e clar?
Dacă nu mi-a fost până acum, mă rog, puțin era și înainte, dar cu atât mai mult vedem că anumite experiențe sunt universale. Nu contează dacă ești la New York sau ești la Tokyo sau, adică, experiențele străinătății și apropo de trecutul granițelor, indiferent că au fost în anii 90, că au fost în anii 2000, mai simplu, mai ușor, rămân aceleași în esență. Voi fiind plecate amândouă, sunteți și pe un post de observator. Cumva sunteți constrânse să traduceți de fiecare dată niște coduri străine, să aveți nedumeriri și întrebări, pentru că sunteți într-o altă lume și lucruri care altora li se par normale, localicilor de pildă, vouă vi se par străine și atunci trebuie să vă chestionați întotdeauna propria realitate, cred. Nu e... Cât ar conta? Da, cred că aici probabil că contează și străinarea asta, faptul că trăim într-o cultură străină, nu ai cum să nu... să pui mai multe întrebări decât cetățeanul de rând, mă gândesc, care cunoaște aceste coduri despre care spuneați că lui e vin natural. Dar aici mă gândesc că mai contează și profesia, adică noi, cel puțin noi, antropologii, eram foarte tare pe specialiști în neuroștiințe, pe neuroscientist și mi se pare că ne întâlnim așa în anumite locuri în atenția asta extraordinară pentru genul de întrebări, de ce se întâmplă asta, de ce se întâmplă acum asta, de ce așa și nu altfel, adică niște preocupări pe care clar amândouă ni le exersăm zilnic prin meseria pe care o facem și cred că și asta contează foarte mult și în felul care scriem și în felul care ne raportăm la literatură. Mulțumesc foarte mult, a fost o reală pentru ce să vă ascult. Da, este un interviu mai mare care va fi disponibil în curând, am tăiat o secvență. Mai voi să spui ceva la un moment dat? Nu, nu. Dreptate. Da, de ce? Ce zice aia? Da, la fel ca și Maia Matini spuneam că Raluca Noghi sparge, avea tendința asta de a veni cu un aer foarte nou și de a arunca ludic, de a combina teme variate și de dovadă a și fost premiată recent pentru cel de-al doilea roman al său, Teo, de la 16-18, premiul pentru Uniunea Europeană pentru Literatură, premiul european pentru literatură, pardon. Aș vrea să rog și pe Ovidiu și Monca să spună câte ceva. Da, bună seara. Eu spun bună seara, că e atmosfera așa da, de... Haide să încercăm trecut de... E atmosfera de amor și... pare că stăm undeva la un suc sau la o bere și soarele se duce ușor de la raza noastră vizuală și apune. Ai propus, Ileana, mie tema asta cu granițele și e foarte simplu să spunem, da, căutăm prin literatură să spargem granițele, dar eu cred că ele rămân. Chiar dacă noi vrem să le depășim sau reușim să le depășim, ele sunt. Adică, până la urmă, aceste două lumi în care se mișcă Maia Levantini sunt două lumi distincte și două lumi care rămân ca atare, lumea americană și lumea românească. Noi facem trasee între cele două lumi și construim aceste două romane în 2017, deci cu titlul provizoriu, roman a apărut la editura Compania, apoi în 2021 la Tracus Arte, Cine te uiți, acesta este romanul din 2021. Deci noi facem trasee și căutăm să legăm și ridicăm, trimitem punți, dar totuși aceste două lumi rămân ca atare și trebuie să găsești, și ăsta este talentul Maiei Levantine, să găsească punți, să găsească modul în care cele două lumi să fie viabile într-un univers ficțional. Aș vrea să mai spun încă un lucru. Atunci când vorbim de scriitorii, nici nu știu cum să-i numesc. M-am tot gândit venind încoace, cum să-i numim? Mai avem noi exil, scriitorii din exil, mai avem diasporă. Putem să-i spunem diasporă, dar diaspora sună prea administrativ. Adică există un departament al diasporei, cred că și în guvernul României. Sau să le spunem scriitorii din depărtări care vin acasă. Putem să-i spunem scriitorii din depărtări.
care vin la muzeu, care au casă părintească. Sau care vin la muzeu, care... Apropo, foarte plăcut acest moment la Muzeul Național al Literaturii Române, de 15 iunie, să avem o prezență, un scriitor român care trăiește în Statele Unite de 21 de ani și pe care să-l prezentăm publicului. E o idee pentru care Muzeul Național al Literaturii Române merită felicitări de a avea pe 15 iunie pe Maia Levantin. Așa, spuneam cu exilul, diaspora, depărtarea, cred că trebuie să fim atenți la trei lucruri atunci când vorbim de un scriitor. Care era statutul? Ce viață a avut până la plecare? Pentru că acea viață care o avea în țară, cumva, fie e ruptă total când ajunge într-un alt mediu, fie o continuare. Deci, care era statutul înainte de plecare? Pe urmă, legătura cu limba română. În sală este Bogdan Suceava, care și el trăiește în America și pe care îl salutăm. Cosana era. Și Cosana era. Și cei doi prozatori, Bogdan Suceava și Maia Levantini, scriu în limba română. Știu foarte bine limba engleză, dar ei continuă să scrie proză în limba română, așa e? Și Raluca, nu? Și Raluca nu scrie tot în limba română și Norman Mania, care a plecat în 87 și a ajuns în 89 în America, a scos după 8 ani Întoarcerea huliganului, cel mai bun și cel mai important roman al său, și deși vorbea cu editorul englez, discuta scene din acel roman, textul era în românește, scria în românește și cineva îi traducea. Cred că și Matei Vișniec doar la teatru scrie în franceză, dar în rest proză scrie tot în limba română. Deci ești legat cu limba română. Apropo, hai să mai spargem un pic discursul ăsta. Nu vreau să dau și niște citate. De ce nu puteți să scrieți, deși vă ies foarte bine textele non-ficționale, vă ies foarte bine, să spunem, eseurile, lucrurile pe care le faceți la facultate, vă ies foarte bine în limba engleză, aproape că vă manifestați ca nativ. Dar de ce, Maia Levantini, tu scrii proză doar în limba română? De ce ești legată în proză de limba română? Cât timp am? am stat și eu să mă gândesc la chestia asta, pentru că ar fi fost, mi-ar fi făcut viața foarte ușoară și să scriu, și am încercat să scriu în engleză. Am scris un întreg roman în limba engleză. A ajuns la un moment dat la cineva de la Iowa Workshops și care i s-a părut, vai ce carte grozavă. Aveam un dubiu teribil despre grozăvia acelei cărți, da? Despre grozăvia minunată a acelei cărți. Pe mine era o grozăvie mai puțin minunată și care cred că, și îmi cer iarăși iertare că într-un fel mă duc înapoi în profesie, e o chestie junghiană. Rădăcinile cele mari rămân toate aici. Scrisul acolo, indiferent de cât de bine jonglezi cu vocabularul, indiferent de cât de bine, sau poate nu indiferent, poate că trebuie să ai un anume radar pentru ce îi doare pe americani și nu doar în ultimele, să zicem, două zile sau în ultimii 20 de ani. Stilul unora dintre scriitori de acolo este foarte ușor de aparent de imitat, mai ales dacă vrei să fii neo-Hemingwayan, sorry, Cosana, avem aici un expert și eu mă dau expert. Da, și faimosul show, don't tell, right? Spun, nu te apuca să ne spui, doar arată-ne. Dar sunt și altfel de scriitori neo-folklorieni care au cu totul altă atitudine, mult mai rafinate și mult mai, spunem, aparent profundă. Nu spun că ceilalți nu au, dar este mai ascunsă. Ei, rădăcinile lor și senzorii pe care ei au pentru cei doare pe americani, eu nu mă pot compara cu asta. Pot să încerc. Le place. Deci americanii sunt mult mai deschiși și pot să mă întorc la exil versus emigrație. Americanii sunt mult mai curioși despre lumea din afară. Există autor de o singură carte despre, spunem, ororile războiului din Afganistan, da? Sau despre ce s-a întâmplat în Siria. Sau,
și se publică, devine un bestseller. Al doilea roman de obicei este o fâsâială, nu întotdeauna, dar pentru că nu-i mai interesează să audă alte chestii, vor să audă altceva, cumpără alte experiențe. Dar marilor scriitori, și au foarte mulți, deși nu mulți trec ușor oceanul în sensibilitatea noastră, sunt extrem de branșați la aceste rădăcini profunde. Ale mele sunt aici. Cred că nu o să mă iau de Bogdan să zic că și ale lui sunt aici. Dar este... Și ale lui sunt aici. Și ale lui sunt aici. Ok. Deci, de ce certitudinea pe care eu o am că fraza mi-a ieșit cum trebuie în limba română, nu am în limba engleză. Și devii o creatură văicăreață și iritantă dacă încerci să-ți faci locul într-o limbă de care nu ești sigur. Adică un scriitor deja este o persoană histrionică care are nevoie de ceilalți care se citească realizările, mai mult sau mai puțin fenomenale. Dai seama, pe lângă asta, să mai ai și genul ăsta așa de nevroză de emigrație. E penibil. Mulțumesc! O să mai fie întrebări. Îmi face o deosebită plăcere și cumva fac un in-memoriam. La prima carte a fost editoarea Adina Chenereș, regretata Adina Chenereș, și care pe portalul internet, pe site-ul internet, a scris câteva cuvinte despre cu titlul provizoriu și o să citesc doar un fragment din acele note despre Maia Levantinei. Deci citez acum din Adina Chenereș. Psihiatru de formație și în exercițiu, autoarea Levantinei știe perfect ce are de făcut. Se recupereze prin toate simțurile, să caute sens prin amintiri, analogii și ipoteze, să mascheze pentru a spune și să spune pentru a masca, să construiască o autoficțiune reprezentativă, nu doar pentru ea, ci și pentru noi. Așa se face că în acest text scris, e vorba de romanul cu titlul provizoriu, în acest text scris cu nervi și sânge trăiesc, mai exemplar decât într-o vitrină de cristal, cele mai importante piese ale dramei românești de azi. Țara fostă comunistă, cu minimala ei schimbare din 1989 cu tot, căldura familiei, a copilăriei și a tinereții, splendida adorație pentru sublimi maestri, exilul cu ducat și planetele diverse ale exilaților, medalioane veșnic comparative ale întâlnirilor cu tradiții, sisteme practici și figuri din Europa și din SUA, adormiri de confort și treziri de thriller, întoarcerea acasă de fiul risipitor care sunt de fapt tot atâtea piruiete, fandări și retrageri tactice epuizante, ca în cazul tuturor celor deopotrivă onești și inteligenți, un blestem. Și concluzia Adinei Chenereș cu titlul provizoriu e printre altele și victoria unei femei curajoase asupra hrubei impuse conformismului, complacerii, îndoieli. O firească victorie pentru un om onest și inteligent. Pentru un astfel de om însă venit din lumea românească, lucrurile nu pot fi deocamdată decât provizorii. În România, sigure și definitive, cu aromă de etern, nu sunt încă decât cele care îi privesc pe idioți și neonești, campioni ai stabilității, ocupați să negocieze zi și noapte activele noastre, printre care se găsesc și din ce în ce mai mulți fluturi provizorii, prinși în insectarul unei istorii amoțite, mizerabile, aceia care nu știe să răspundă. Adina Chenereș despre cu titlul provizor. Mai am o întrebare. Spui că și fiecare dintre noi putem să spunem că am avut experiență în școala generală și în liceu, că scriam poezii, că am început proze. Ai făcut o extraordinară evocare a profesorului tău de limbă română. Vă recomand, dați căutare pe Google, Maia Levantinei, Anton Chevorchian este profesorul de limbă română de la liceul numărul 3. Nu? Liceul numărul 3, care acum se numește Liceul Mihai Viteazul. Nu, no, se cheamă Cuza. Ace Cuza. El a fost și la Viteazul. Da. Deci este o extraordinară evocare a profesorului de limbă și literatură română din liceu, acest Anton Chevorchian. Dar totuși, pleci în Statele Unite în 2002 și primul tău roman în limba română, am înțeles de ce în limba română, apare în 2017 cu titlul Provizoriu la Compania.
Spui că l-ai scris în câteva, în 3-4 luni, foarte repede. Al doilea roman, într-un timp mai mare, dar totuși la un timp destul de scurt, la 4 ani, în 2021, Cine te uită? Care a fost declicul? Care a fost stârnirea care te-a făcut să scrii și să vrei să publici acasă? Ce s-a întâmplat? A crescut copilul. Care copil? Copilul meu. S-au întâmplat câteva chestii. Una e, într-adevăr, a crescut copilul, un copil mic, ocupă mult timp. Timpul devine ceva foarte magic. Nu-ți dai seama cât timp ai la îndemână când copilul crește. Copilul s-a născut în anul 2000, avea 2 ani când am plecat în America și deci apropo de narativ, aș fi rupt spinarea întregului scris să mai adaug și un copil mic în tot ce însemna să refaci educația medicală în America. În momentul în care a crescut și am avut timp și puteam să doar să stau să citesc în loc să scriu. Aveam însă neliniștea asta a scrisului de pe vremea lui Kevorkian. Deci nu a fost greu pentru mine să mă întorc acolo. Cealaltă chestie a fost faimosul sistem american pe care cred că undeva în prima carte îl citesc pe unul din colegii mei americani, care încerca să-mi explice de ce suntem chinuiți în halul în care suntem chinuiți la început ca medici stagiari rezidenți. Și am să-l citez iarăși cu scuzele de rigoare pentru limbaj pe care îl folosește și pe care îl folosește și eu în carte, se spune foarte clar. Sistemul este piramidal, tot rahatul se scurge la bază. Când ieși de la bază, începi să respiri. Și în momentul în care eu am început să intru pe traseul ăsta academic și să devin profesor, asistent, asociat, nu știu ce, am avut oameni care să înceapă în devenit așa un fel de mic președinte de țară. Trimite și pe alții să facă medicină în America. Dar am început să fiu în poziție managerială mai mult, să fiu obligată să le arăt altora și să-i supraveghez pe ei ce se pare. Chestie care oareși cum mi-a venit ușor. Și nu a mai fost toată această muncă infernală de 100 de ore pe săptămână, 120 de ore pe săptămână, deprivare cronică de somn. Și s-au așezat lucrurile. S-au întâmplat cam în același timp. Copilul a crescut, dacă e născut în 2000, deci când ai publicat primul roman în România, avea 17 ani. Avea 17 ani. La vârsta aia, fetele niciun caz n-au chef să petreacă timpul cu mamele. Nu, și știu și din propria experiență și confirm. Deja când sunt la școală copiii și deja când sunt în gimnaziu, chiar pot să respir. Da, da. Și eu m-am găsit să respir așa. Și continui să respir? Da. Pentru că Maia Levantini vine rar în România și mai rar la Muzeul Național al Literaturii Române și cu tot excepțional pe 15 iunie am rugat-o să îmi citească ceva. Eu mai am niște întrebări, dar aș vrea să o și înregistrăm, să o avem înregistrat într-o arhivă a Muzeului Literaturii, să ne citească ceva din Cine te uit. Și după aceea continuăm dialogul. Ok. Nu vine, a spus bătrânul rozând soi. Stați puțin. Trebuie să mă gândesc exact dacă asta este ce vreau să... Bun. Nu vine, a spus bătrânul rozând tacticos coada pipei. În sfârșit m-am uitat mai atent la el. Ce dracu căuta aici? Lisabona se dovedea plină de nepoftiți. Știu că nu vine. Dar nu știu ce cauți tu aici. Nu te supăra, dar nu ești pe lista mea. Pablo Neruda a zâmbit de parcă i-am făcut un compliment neprețuit. Dar tu ești pe lista mea, Eliza. Ce, nu te așteptai la asta? Așa cum tu ai lista ta de amorezi, adorați și aruncați.
Așa avem și noi listele noastre. Listele? Câte? Nesfârșite, nesfârșite. E greu să cooptezi scriitorii pentru orice proiect colectiv, așa că fiecare a ajuns să-și facă propria colecție. Eu am o listă de cititori politici, diversi fascistoizi, care mă citesc compulsiv și pe care îi vizitez noaptea la un coniac și o lecție de marxism. Apoi am o altă listă de fetișcane care vor să fac cu ele ce face primăvara cu cireșii și de tineri timizi blocați în zăpada mieilor. Mai am și o listă de curve cultivate și savanți bântuiți de impostură, care și unii și alții s-au pierdut în detalii. Și eu în ce listă sunt? Tu ești o curvă cultivată și deprimată. Bâzi că nu-ți place fado, dar de ani de zile, până să apară Dinu Cărbunescu, ai dus-o într-un fado. Ai colecționat fel și fel de atribute, de fapt, unul și același atribut substantival, ba mai bețiv, ba mai neisprăvit, știind prea bine că în felul ăsta paralizezi predicat. Până și dintre ai noștri, te-ai încurcat cu Pessoa, expert mondial în strangularea predicatului. Când ai plecat din țară, ți-ai luat obiceiurile cu tine, deh, așa facem toți. Te-ai cuplat la Londra cu același gen pe care îl lăsași în România, neisprăvit și neinteresant, ușor de lăsat, ușor de uitat. Și să lăsăm bărbații, să trecem la lucruri serioase. Aceea strategie. Ai încercat lucruri fie plictisitoare, fie prea dificile, fie și una și alta, ca să ai motiv să nu faci nimic. Să bați pașul pe loc, să jelești și apoi de la capăt. Mulțumesc! Deci, stai să explicăm un pic de ce apare Pablo Neruda și Pessoa în aceste romane, de ce sunt personaje. Deci, în afară de straturile memoriei, despre care ai vorbit foarte bine, Iuliana Miu, straturile memoriei, memoria istorică, memoria personală, memoria familiei, momentul 1938, război, comunismul, există și o chestie, straturile memoriei culturale ale eroinei. Sunt întâlniri, sunt personaje scriitori cu care ea se întâlnește, pe care îi admiră, cu care se ceartă, cu care intră în dialog. Ei, la rândul lor, iată, fac anumite afirmații. Mă interesează foarte mult și chiar mi se pare fascinantă în roman această parte, scriitorii care vin către Eliza Iancu și încep să facă tot felul de lucruri. Deci m-ar interesa să ne spui de ce acești scriitori, de ce ți-ai ales pe ăștia și cum ți-ai închipuit aceste toate întâlnirile personajului feminin cu scriitor. I-am folosit din oportunism. Adică eu am o colecție mult mai vastă de iubiți literari, dar am un harem. Okay. Și din haremul ăsta, când am pus cartea în cap, am început să o construiesc, m-am dus și am zis tu și tu și tu, ești un banc tâmpit pe chestia asta, dar aceștia au fost oamenii care... Nu pentru posteritate, ți-l spun după aia. Dar ideea a fost că literalmente am vrut să-i folosesc pentru diferitele etape prin care trece personajul și să folosesc. Nu puteam să-l pun pe Esenin, dar nu puteam face iubitul unei femei dezamăgite de viață și pe la jumătatea vieții așa. Esenin, te îndrăgostești când ai 15 ani și nu știi mai nimic altceva. Da? Dacă o faci mai târziu, intră psihiatru și vă spune ce s-a întâmplat, da? Dar același lucru, prima mare iubire. Prima mare iubire este ceva catastrofal, este un tsunami catastrofal în sensul negativ, în sensul de ceva, da, de cutremur pe scara Richter de numărul 9. Am folosit un scriitor care pentru mine, deși n-a fost singurul la vremea respectivă, apropo, mă certam cu profesorul Kevorkian de ce Dostoevski bate apa în piuă prea des. Asta era genul de conversație. Așa e senzația, că Dostoevski mai bate apa în piuă câteodată? Da. Așa aveam la vârsta aceea. Și acum ce crezi?
Acum, aoleu, da, cred că pentru, pentru cititorul modern este mulți dintre mari scriitori nu, sunt greu de accesat pentru că am devenit atât de, avem o atenție atât de scurtă, totul trebuie dozat rapid și foarte, și foarte puternic, altfel atenția se duce spre următoarea chestie care e și mai strălucitoare, iar un, un scriitor care își permite să, să spună pe multe, multe, multe pagini de ce ortodoxismul rus este mult superior catolicismului, plictis, dacă îi întreb pe ăștia din Fimea, de exemplu, când a citit, mi-a zis, da, pot să dau pagina mai repede și din când în când venea și spunea, vai, dar ce chestii extraordinare. Deci erau niște chestii care literalmente ajungeau de așa upel, știi, pac, pac, după care îi, îi se părea că repetă și m-am gândit atunci foarte și mai mult la, apropo de diferența asta de exil versus emigrație, copila mea se mișcă între America și Europa. Cum o cheamă pe copilul? O cheamă Antonia, a plecat din America, trăiește la Berlin, se mută la Edinburgh. Deci pentru ei... Nu mai contează. Da, noi avem, noi cei născuți înainte de 89, chiar dacă ne mișcăm ușor, în capul nostru zidul există, zidul exilului există și ne, ne mai dăm cu capul de ne cresc cu cuie. Dar nu pentru ei. În orice caz, deci eu i-am ales pe acești scriitori, numai pentru că, evident, toți au fost importanți pentru mine, dar nu sunt singuri. Ar fi foarte interesant asta, observația Mareșcum. Ar fi o lipsă de fidelitate pentru ceilalți scriitori pe care i-am iubit. Să spun că nu, numai ăștia au contat. Dar aceștia au fost foarte bine, s-au potrivit bine în carte. Sunt și doi scriitori din zona românească, e Paul Țelan și Mariana Marin. De ce aceștia doi? Și mai ales la Mariana Marin mă interesează cum a fost, cum a fost întâlnirea ta cu ea și cum ai făcut-o personaj. Pentru că ceilalți, am înțeles, au fost iubiți, dar cu Mariana Marin ce e? Da, și e iubită. Și e iubită, ok. Diversitate. Nu, a fost un cup de foudre, adică așa, am iubit-o la nebunie pe Madi Marin când am întâlnit-o ca scriitor. Da? Eu n-am, nu, evident, eu n-am întâlnit-o cred pe că a murit persoană. Chiar în ziua în care, în anul în care tu ai plecat în America, cred că în 2002, sau poate, dacă nu mă înșel. Dar putem da pe Google, dar e atât de important. Așa. Nu, poate, e important numai ca să ne dăm ochii peste cap la alte lucruri care se, se întâmplă și nu le știm de ce se întâmplă. Dar aveam nevoie de ea în carte pentru că episodul din Leningrad este atât de negru încât nu ar fi fost suficientă, să spunem, vocea acestui personaj pe care uneori l-am făcut gros nevrotic ca să, ca să țină totuși cititorul să nu-l deprime complet. Deci ea aduce un fel de... Nu, spun, nu o lumină optimistă, că nu e asta, Madi Marin. Aduce o energie și un unghi de războinic, de încercare, de neabandonare, de care avea absolută nevoie personajul în momentul ăla. Personajele despre care vorbești tu apar, personajele, figurile importante ale literaturii universale și naționale, apar cu tot cu personalitatea și cu copil? Actanții livrești, cel mai bine, da, foarte bine formulat. Actanții livrești apar cu tot cu personalitatea și cu scrisul lor. Hai să facem, pentru că am pus întrebări, dacă din sală cineva vrea să pună întrebări, mai era relevant. Vreți să puneți o întrebare? O singură chestiune. Eu am citit-o și cartea viitoare, deci o singură remarcă aș avea, vorbești Madi Marin, nu Mariana Marin. Madi Marin, știind că Madi era pentru prieteni. Deci o apropiere aparte, observ, față de celelalte personaje.
Da, bine, și pe Serghei Iesenin îl face Serioja, da? Dostoevski îi spune Fyodor Mihailovici. Da, da? Sau Dosto. Sau Dosto, nu spun cum îi zice Psoa. Sau bine, acolo în carte, dar văd că și în viața reală. M-am identificat scurt cu... Pentru că altfel, da, într-adevăr, livrescul apare nu ca o prețiozitate așa elitistă în carte, ci ca o... e aproape somatic. Autoarea noastră e, în primul rând, o mare, mare cititoare. Și da, o pledoarie, toate cărțile lui, ei sunt o pledoarie pentru lectură. Toți acești livreci sunt partenerii de gândire și de stare de spirit ai personajului principal, care este un personaj dominat de, cum se numește cu termenii voștri, de un autist bogat, nu? Da, așa se cheamă. Și atunci ia împrejurarea în care îi moare mama și are o anumită stare, pentru că ceea ce în jur îi creează starea respectivă și prin nebunia îl întâlnește pe Eseni. Eseni este tot un actant. Și devine personaje formidabile. Asta e calitatea excepțională. Niciodată literatura nu s-a făcut să transforme scritorii pe care îi știi și iubești, cum spune, să-i transformi în personaje autentice care participă la drama personajului. Pentru că ea are niște personaje îngrozitor de lucide și chiar rele. Să vedeți personajul ei, narator, din romanul pe care l-a trimis să-l publice. Eu l-am citit de trei ori, mi l-a trimis așa, și abia în treia oară am spus, fata asta, eu pot să-i spun, fata, știu, de la 7 ani, e cumplită. Ce spunea acolo, să vedeți, distopia României din perspectiva imaginilor noastre, narate acolo într-un mod foarte ciudat, și o distopie americană, din perspectiva personajului narator, care este altul, dar tot așa văzută cu duritate, nu e deloc învățișată în amor. Dar tot și acolo este un personaj marcat de acest autist bogat, cu fantezie extraordinară. Dar asta e forța ei. Dar forța ei este ce a spus că vor chiar. Are darul, care a spus în faptul lor. Darul lui Bariu, semnul celui adus. Are datul lui Mariu. Pentru toți cei care suntem în seara asta, vă și prezentați? Și pentru Nicolae registrat. Nicolae, domnul profesor Nicolae Nicolae. Vă mulțumesc. Am răspuns la întrebări? Sau am mai sunt întrebări, cu mare drag, dacă nu mai citim ceva... Citesc din ultima carte ca să... Facem și un preview la următoarea carte. Transferul ăsta dintre persoană și personaj funcționează în ambele cărți și am avut așa impresia uneori că un autor se metamorfozează în personaj și un personaj se metamorfozează în autor. Am văzut acolo, am văzut pe eroina din primul roman ca efectiv un personaj într-o lume literară în America trebuind să joace un rol social, adică în postura efectiv de personaj. Histerie. Mai citim sau mai facem, dacă mai și vorbim, dar să și citim din următorul. Da, dacă mai sunt din, știu că mai sunt cititori în sală, ai mai elefantini și dacă vor să mai intervină. Eu aș vrea să știu dacă romanul pe care o să-l publice a găsit suficiente elemente. Cineva i-a spus că ar fi niște grige. Le-am găsit. Da? Da. Am liniștit pentru care. Nu, iar nu ești un scriitor nici pentru cititorul grăbit, nici pentru cititorul leneș, nici pentru cititorul mai... Iar nu pentru cititorul care are răbdare să descopere cine e omul ăsta care se numește Maia Levantini și care scrie într-un mod excepțional. Dar n-ai accesibilitatea la ea. Dacă nu ai răbdare, ca să o înțelegi, vezi vedea romanul Antone, care e uluitor. Dar trebuie să ai răbdare să duci până la capăt. Deci cum se răspoară lumea de acolo și cerea ei este ea și cu lumea românească și cu lumea americană. Pentru că ea însă și este o, practic, o lectură întrebare. Așa că și romanele ei sunt niște lecturi întrebări. De aceea nu e pentru oamenii grăbiți.
Mulțumim. Acum citim. Spune-mi ce să fac. Da, citim. Da. Nu e răutăcios. Nu, nu e. Hai să spun, adică să-mi spuneți dumneavoastră dacă e răutăcios. Romanul se cheamă Imperiul Vlahilor. Este o poveste despre memoria colectivă și despre rescrierea compulsivă a istoriei cu fiecare generație. Iar fragmentul pe care o să-l citesc este narat de un băiat autist care are în jur de 13 ani și care a fost abandonat în țară de mama lui plecată în America. El își spune sie Ștan Capitan de Plai și își petrece timpul într-o cameră capitonată, citind cărți de istorie, enciclopedii și jucând jocuri video de strategie, jocuri în care el conduce Imperiul Vlahilor împotriva marilor imperii ale lumii. Și ca să învingă, se hotărăște să reformeze societatea Vlahilor. Fragmentul de mai jos cuprinde planurile de reformă în învățământ, ca să fim în actualitate. Da? Reguli noi. 1. Profesori. Oricine e suficient de nebun să se facă profesor, trebuie să treacă o evaluare psihiatrică. Dacă evaluarea e normală, sunt respinși din meserie. Doar cei cu scoruri mari de masochism sau sadism au voie să intre la școlile de profesori. Masochiștii vor fi angajați la școlile normale, că altcineva n-a rezistat. Sadicii vor fi angajați la școlile de reeducare a bătăușilor, acolo e care pe care. Gratificația psihologică va ține loc de creșteri salariale. Pentru susținerea profesorilor se instituie următoarele legi. A. Profesorii lucrează maxim 10 ani, după care sunt obligați să găsească altă meserie sau să iasă la pensie. Cine spune că rezistă mai mult, minte sau s-a stricat la cap. Același lucru. B. Extemporalele și tezele vor fi corectate democratic prin crowdsourcing. Tezele elevilor de la 10A de la Viteazu vor fi corectate de elevii de la 11A de la Caragiale. Sistemul va fi secret și prin rotație să nu se corupă unii pe alții. Profesorilor li se dă dreptul de veto pentru o perioadă de tranziție, după care vor vedea și ei că e mai bine să-i doar în pix. Programele școlare vor fi complet reformulate. Maxim o treime din timp se va dedica educației clasice, cu sfaturile lui Neagoe, capului Moțoc, Nikita și Arghezi, istoria și geografia. O treime matematică, limbaj universal. O treime teme la alegere, democrație. Dacă elevii vor subiecte despre stăpânul inelelor sau războiul stelelor, acestea vor fi incluse în program. Profesorii vor primi bonusuri financiare pentru fiecare porcărie de film pe care sunt obligați să o vadă din motive democratice. 2. Elevii. Se desfințează toate premiile în afară de premiul întâi. Restul sunt niște ratați oricum. Se înființează avertismentele de la baza piramidei. Avertismentul pentru cel mai prost și aproape cel mai prost elev. Premiul întâi are lumea în față, burse în orașe europene cu mâncare bună și cămin mai confortabil decât casa părinților. Avertizații nu se pot înscrie la facultate și nu primesc pașaport să plece să cerșească în altă țară. În compensație sunt angajați cu prioritate la drumuri și poduri. Măsuri disciplinare. Elevii care își lovesc sau umilesc profesorii sau colegii sunt trecuți automat la clasa mai mare. Cu fiecare abatere trec la clasa următoare. Dacă supraviețuiesc fără dinți sparți și termină liceul, merită să se înscrie la bacalaureat, să fie admiși la Academia Militară. Genele Vlahilor au nevoie de testosteron dement. 3. Inspectorii. Inspectorii vor avea două obiective. Vor scrie programa pentru treimea de teme democratice și odată pe săptămână iau acasă la ei pe copiii bătăuși și pe părinții pisălogi. Cineva trebuie să se sacrifice. Dan Capitan de Plai a decis că inspectorii merită ora sfântă, după câte planuri de lecție au auzit despre Dobrogea. Vor avea dreptul la asigurare medicală sporită, inclusiv consiliere psihologică pe viață. 4. Părinților pisălogi și cu pretenții li se permite un telefon de 15 minute la cancelaria școlii în fiecare lună. Orice abatere îi va obliga să organizeze din propriul buzunar taberele de corecție pentru bătăuși și avertizați. Taberele sunt minim o săptămână în locații fără Wi-Fi. 5. Toți șpăgarii, profesori, părinți, inspectori vor fi sărbătoriți așa da la sărbarea de sfârșit de an. Cei mai tari în șpagă vor fi imortalizați în statui pe holurile și aleile școlilor, inspectoratelor și ministerelor. Se permit grupuri statuare sau bazoreliefuri dacă spațiul e mic. Să nu fie uitați niciodată, să le fie numele pomenite pe vecii. 6. Consopiștii din Ministerul Învățământului.
aia care acum dorm somn dulce în dosare cu șină, vor trebui să depună o cerere în 3 exemplare ca să intre în minister. În fiecare zi va fi nevoie de o nouă cerere și un nou dosar. Toate exemplarele se pierd și cererea trebuie repetată. Când vor să plece de la birou, au nevoie de adeverință notarială. Se interzic birourile notariale în clădirea ministerului. 7. Plagiatori. Speranța neamului. Reforma va sprijini deschis plagiatul. Se vor organiza cursuri de perfecționare în cum să plagiez pe șestachi în Uniunea Europeană, vocabularul cheie pentru accesul la structurile de putere când ești plopist, cum să te doară în pix când ziariștii sunt pe urmele tale, cum să par competent în străinătate și ocupat în țărișoară. Cu puțin noroc, Dan Capitan de Plai crede că toată țara va învăța să plagieze fără grețuri până când se ajunge la scopul ultim, plagierea altei țări. Imperiul vlahilor va dispare și în locul lui va scrie Elveția. Mongolo-sovieticii vor trece timizi pe lângă să nu deranjeze. Și aceasta a treia carte e gata? Da. Deci poate fi publicată oricând, dar nu asta, nu viitor. Da. Dacă nu-i prea rea. Rea? Nu zice cineva că-s prea rea. Rea, adică... Eu mai am o întrebare și după aceea faci încheierea. Întrebarea este, care este starea ta de spirit? E o întrebare simplă. Acum, la venirea ta în România, acum, în iunie 2023, cum ai venit îngândurată, tristă, dornică să te întâlnești cu cititorii și s-a schimbat ceva în percepția ta de când ești în București? Păi am aterizat la 1 dimineața azi. Așa că percepția mea este marcată de deprivarea de somn. Nu s-a schimbat nimic, sigur că da. Sunt întotdeauna foarte, foarte bucuroasă să mă întâlnesc cu lumea când vin aici. Și mai ales de asta, iarăși, poate ține de profesie. Am această senzație că sar dintr-o lume în alta, recuperez, mă intru în lumea de aici cu atâta ușurință încât e prea ușor să analizez, dar de ce, dar nu mă pot abține, pe de altă parte. Miroase frumos pe stradă sau miroase urât pe stradă, amândouă chestiile îmi provoacă aceeași stare de, să spun, bine care este în identitatea regăsită. Chestia asta durează un timp, după care... Eu știu, mă înjură cineva de la volan sau mai știu și eu ce se întâmplă și zic că așa, dar de ce? Însă și aia trece la fel de repede. Și vin destul de des în țară. Cât de des vin? Cât de des e nevoie. Că e nevoie în sensul că și eu... Cât de des simt eu că e nevoie, da. A fost o perioadă, mai ales la început, când refuzam să vin și poate era o protecție. Acum vin un... De 2 ani, cel puțin. Da. Te mai așteptăm la Muzeul Național al Literaturii Române. Citind crude. Citind de al 4-lea roman, poate. Și mai devreme. Și în continuare fac invitația de a spune câteva cuvinte celor aflați în sală, dacă doresc să o facă. Dacă nu citesc eu un fragment. Dacă nu citește acest coautor. Cititor. Deci citesc un fragment despre America. Din capitolul din Cine se uită, capitolul 7, anul 1980, între paranteze, propoziție circumstanțială consecutivă. Asta, fiecare capitol are și un titlu de gramatică, de cum să le iei, dar o să descoperiți dumneavoastră de ce se numește acest capitol propoziție circumstanțială consecutivă. America. Concubinaș pervers între mit și realitate. Mitul. America unicorn, creatură magică cu puteri fantastice, capabilă să învingă toate bestiile negre și să vindece cu conul infermecat orice rană lăsată de istorie. America unicorn este un magnet pentru toți obidiții lumii pe care îi spală, îi apretează și îi pune în vitrină, unde trăiesc fericiți cu neam, de neamul lor și dau oricând mărturie despre vraja locului care i-a salvat din noroiul natal. Niciodată nu se pleacă din, întotdeauna se vine în America.
se permit ocolul și îndoieli și tot felul de alte tribulații aruncate în cale doar ca metode de încercare, dar happy ending-ul este înscris în coama unicornului care își salvează fără excepție copiii nativi sau adoptați. Locul în care nu ajung războaiele și foametea cere protejaților săi un singur lucru, să-și trâmbițeze povestea succesului. Cu jarul acestor povești se hrănește și crește America Unicorn, astfel încât lumina ei se întinde în restul lumii din speranțe de bine tuturor năpăstuiților. Realitate. America tiranozaur, monstru carnivor ce devorează speranțele tâmpe ale obidiților lumii. Atrași ca muștile de lumina magică a unicornului, se trezesc în burta dinozaurului. Muncesc ca nebuni, că doar așa spune la poveste, că vor reuși prin muncă grea. Mulți mor și li se pierde urma stomacul acid al amneziei americane. Alții găsesc cu chiu cuvai un colțișor în care își obrojesc oasele epuizate după decenii de muncă, cumpărând nenumărate obiecte nefolositoare, mâncând tone de zahăr și ulei industrial și agățându-se de un rând proaspăt de speranțe puse în generația următoare. Dacă au noroc, scapă de pușcărie afacerea zilei în America, că doar nimeni în lume nu bagă mai mulți gușbeți la bulău decât tiranozaurul nostru. Al doilea noroc e să scape cu zile din războiul nedeclarat al americanilor împotriva americanilor. Între țările mai răsărite, nimeni nu se apropie de eficiența tiranozaurului în a-și fusila poporul. Scap de taliban și te împușcă vecinul nemulțumit de viață, ăsta da paradis. Nativi au mai puține iluzii decât obidiții veniți pe vapor, dar pielea tiranozaurului e groasă și puțin se vede din afară. Nativi încă mai cred că asta e cea mai bună lume posibilă. Reușitele sunt spectaculoase, cei puțini care ajung să călărească bestia zdrobesc bunul simț ancorat în statistică și hrănesc mai departe mitul care atrage noi victime. Pervers concubinaș. Și avem și un PS aici. Unul din personaje îi spune, are o referință la această descriere, mit-realitate. Obsesia cu clivajul obscen dintre cele două lumi mi-a adus aminte ce îmi spusese adoratul meu, al doilea și pe viață soț literar, omul care îmi balansa excesele și îmi vindeca bubele de orzici. Eliza, nu fi taliban, arată-mi un obiect cu doar două laturi. America e mare și multă, grădină zoologică cu unicorn și lupi și păunți și tiranozauri și cimpanzei. E la îndemână, dar nu e demn să o faci de ocară. Multe lucruri bune, amețitoare, multe luminoase se întâmplă în America. Aici ne-am cunoscut. Ai uitat? Da. N-am uitat. Vă mulțumim foarte mult și spuneam, vă mulțumesc. Fac invitația de a citi romanele Maire Maldini, pentru cine nu a făcut-o, volumele se găsesc la recepție acolo, dacă vrea să achiziționeze, poate să o facă și ne așteptăm. Vă așteptăm și mulțumim. Da, mulțumesc.